Salutare! Era inevitabil să nu prezint pe canalul meu de YouTube mașina care mi-a schimbat total percepția față de rable. O mașină specială pentru mine, și anume o Skoda 120L comunistă din 1980. Astăzi o să fac o mică prezentare a mașinii, dar o să și argumentez de ce acest tip de rable sunt cu totul speciale. O mașină prin care am experimentat tot felul de sentimente, plăcute sau mai puțin plăcute, și cu ajutorul căruia am legat prietenii de durată și care mi-a întipărit adânc în memorie amintiri și aventuri de neuitat. Mașina cu care am participat la mai multe evenimente naționale și internaționale dedicate acestui brand, dar nu numai. Poate pentru mulți, comparația cu un Porsche pare ridicolă, dar vă asigur că nu este deloc așa. Nu sunt lucruri născocite de către mine, ci sunt afirmații care au apărut în revistele de specialitate, în țări vestice, la vremea respectivă. Dacă ar fi să întrebăm un ceh sau un slovac care este cea mai de succes mașină de raliu Skoda din istorie, o să zică cu siguranță Skoda 130 RS sau Skoda 130 LR. Și asta din simplu fapt că erau Skode și nu Volkswagen-uri travestite cu siglă de Skoda. Rabla din Est care a uimit vestul. Și ca să nu aveți impresia că delirez, o să las următoarele imagini să vorbească de la sine. But it was in the 70s and 80s that the international rallying community, including myself, sat up and began to take notice as cars like these 130s started to pile up awards and championships for the Skoda factory. They've won more trophies than Toyota would even dream of. In fact, at the last count, it was well in excess of 5,000, most of them class wins. One driver, John Haugland, won his class 100 times on the trot. They are proud of their amazing record of reliability in rallies, and everywhere you look, there's proof of their performance, not least in our own RAC rally. In the last 20 years, we've won 19 class titles, and I hope we can add one in this year. Bine, dar cu ce sunt speciale aceste mașini? Păi, în primul rând, sunt Skode adevărate. Motor poziționat în spate, tracțiune în spate, suspensie independentă față și spate, suspensia spate fiind disponibilă pe versiune de top începând cu 1981. Baie și bloc de aluminiu, urmând ca din 84 să fie folosite și chiulasă de aluminiu pe mașinile de raliu și de serie. Ambreiaj hidraulic și lista poate să continue. Cu ce este diferit acest 120 față de unul stock? E bine, la exterior diferă foarte puțin. Am înlăturat ornamentele de crom de pe praguri și preșurile de noroi din spate.
Am înlocuit jantele cu niște ATS-uri clasice, cu aceeași prindere, 4x130, iar suspensia față este coborâtă cu aproximativ 2,5 cm. Poate pare greu de crezut, dar jantele sunt mai vechi decât mașina, fiind fabricate pentru prima dată în 1972. Pe grila față lipsește un ornament de plastic care se decolorează extrem de ușor în timp și este foarte greu de găsit. Iar în partea din spate, pe lângă o mică parte din tatuajele cu evenimentele și întâlnirile la care am participat, se poate observa un eșapament diferit. Eșapamentul este modular, iar partea din spate este detașabilă și este folosită strict pentru a reduce zgomotul în timpul mersului. O ușoară replică a eșapamentului de raliu folosit la vremea respectivă. Și dacă motorul e în spate, evident că în față este portbagajul, iar acesta se deschide cu ajutorul unei manete poziționate sub bord pe partea dreaptă. O particularitate a Scodelor din seria 105, 120, 130 și 136 este faptul că portbagajul se deschide spre lateral. Posibil să fie unica mașină de serie cu această caracteristică. În portbagaj se poate observa ceva diferit, și anume această bară de torsiune care este instalată și pe mașină de raliu. Portbagajul este relativ spațios și cu un acces extrem de bun, iar în partea stângă sus se află plăcuța de identificare și seria de șasiu. Pentru a deschide capota spate și pentru a avea acces la motor, trebuie să deschidem ușa stânga spate și să tragem de această manetă. Datorită mașinilor de raliu din anii 70 și 80, există o gamă variată de modificări și adaptări disponibile pentru a modifica puterea acestora. Motorul în cauză dezvoltă aproximativ 80 de cai putere. Un aspect mai puțin cunoscut este faptul că toate motoarele adevărate de Skoda, folosite între 1964 și 2003, derivă din motorul de Skoda 1000 MB. Da, ați auzit corect. Din acel motor cu o putere inițială de 42 de cai putere, au reușit ca la sfârșitul anilor 70 să dezvolte pe mașină de raliu o putere de aproximativ 140 de cai. Dacă nu sunteți impresionați de un motor de 1.3 aspirat de 140 de cai din anii 70, poate același tip de motor cu turbo, dus la 240 de cai putere, vă ajută. Bravo! Bravo, Skoda! Să revenim cu picioarele pe pământ la rabla din dotare. În partea din spate totul este stoc. Scaune, fețe uși și așa mai departe. Iar în partea din față se poate observa scaunele și centurile sport. În afară de acestea, cam totul este stoc, deși la prima vedere nu pare. Volanul sport, marca Italia Volanti, foarte asemănător cu cel de Audi Quattro, a fost disponibil ca și opțiune în Germania de Vest și Olanda. La fel ca și consola centrală, care era disponibilă ca și dotare suplimentară pentru versiunile de export. Planșa de bord este puțin diferită față de cea unui 120, lucru indicat de prezența turometrului. Planșa fiind preluată de la o Skoda 130L. Aceasta este compusă din ceas benzină, turometru, vitezometru și ceas temperatură apă. Iar ca și martori avem fază scurtă, fază lungă, lampă ceață spate, opțiune disponibilă doar pe variantele de top, martor încărcare baterie și presiune ulei, semnalizare stânga-dreapta, proiectoare ceață, opțiune tot pentru modelele de top, martor frână și lunetă de zaburire. În partea centrală, pe lângă pârghile de la sistemul de ventilație, avem întrerupătorul de avarii și întrerupătorul pentru ventilație cu 4 poziții disponibile pe modelele noi. Ventilație treapta 2, ventilație treapta 1, ventilație treapta 1 plus dezaburire și în partea opusă, dezaburire lunetă. Un aspect extrem de interesant este că toate Skodele din gama 105, 120, 130 și 136 aveau funcția de temporizare ștergătoare.
marcată prin poziția C de pe manetă. Dar în mod ciudat, sunt extrem de greu de găsit și puține mașini au avut acel întrerupător. Așa că am adaptat un temporizator de Dace cu reglaj variabil între 3 și 7 secunde. În locul radioului, am ales să folosesc 3 ceasuri de ladă pe care le-am adaptat și calibrat. Temperatură ulei, indicator timp și presiune ulei. Iar în partea de jos este un voltmetru. De asemenea, și nuca de pe schimbător este de Lada 1200, care indică perfect modul de schimbare a treptelor. Iar în partea dreaptă a bordului avem un torpedo relativ generos. Foarte interesant este și blocul de semnalizare și lumini, extrem de modern, ținând cont că este din 1976. Semnalizare stânga-dreapta, flash-uri, fază lungă și claxon dacă este apăsat. Un alt detaliu interesant este faptul că fiecare întrerupător este făcut în așa fel încât degetul mare să se așeze perfect. Iar dacă mă întrebați ce face întrerupătorul din stânga, ei bine, e un on-off pentru radioul ascuns în cutia de prim ajutor de sub luneta spate. Datorită configurației motor spate și portbagaj față, spațiul nu este la fel de generos ca la o Dacia 1300, iar pedalierul este amplasat mai în dreapta decât în mod normal. Vă mulțumesc pentru vizionare și aștept un feedback din partea voastră, mai exact dacă doriți să vedeți astfel de prezentări cu diferite rable pe canalul meu de YouTube.